Bun venit la emisiunea Channeling Journeys with Dira Romania. Sunt gazda voastră, Roxana Călin, fondatoarea Academiei de Channeling Dira România și sunt încântată să vă întâmpin într-o nouă călătorie fascinantă de explorare și transformare spirituală. În ediția de astăzi avem privilegiul să o avem ca invitată pe Marilis, un ghid și mentor spiritual, coach transpersonal cu abordări din terapia sistemică și cu o adâncă conexiune în aspectele feminității, susținute de tehnici somatice și experiențiale. Marilis ne va împărtăși povestea sa unică despre cum a navigat prin canalul channeling-ului pentru a-și contura călătoria spre cunoaștere de sine și evoluție spirituală. Vom explora cum această conexiune profundă și mistică cu lumea subtilă a channeling-ului a ghidat-o pe Marilis în dezvoltarea sa personală și profesională. Vom aprofunda modul în care ea integrează această formă inovatoare de terapie psihospirituală în practicile ei, transformând-o într-un instrument eficient pentru vindecare, evoluție și autenticitate. Cu Marilis ca ghid în această discuție, vom dezvălui modul în care channeling-ul și tehnicile somatice se intersectează pentru a deschide porțile unei conștiințe superioare și a unei vieți autentice. Așadar, nu ratați această oportunitate de a înțelege cum channeling-ul și abordările terapeutice transformatoare pot aduce lumină în sufletele noastre. Rămâneți cu noi și bucurați-vă de această conversație profundă și inspirațională despre cum channeling-ul și terapia psihospirituală se întrepătrund pentru a ne ghida spre creșterea și evoluția noastră interioară. Bun venit, Marilis! Este o onoare să te avem astăzi aici, sincer îți spun, pentru că ai o transformare de viață foarte frumoasă, ai și o schimbare de job, așa, la 360 de grade, dar poate nu neapărat. Și chiar ne dorim astăzi să-ți ascultăm așa povestea, pentru că ea chiar este una frumoasă, este foarte transformatoare și este implicit foarte, nu știu cum să zic, mă inspiră cel puțin pe mine. Deci îți dau cuvântul, cu acestea fiind spuse. Mulțumesc tare mult și ce introducere frumoasă, te îmbrățișez tare și mă bucur enorm că sunt aici. Îți mulțumesc că m-ai invitat să vorbim și să descoperim așa despre tainele channeling-ului și despre toate schimbările care au apărut ulterior în viața mea și, bineînțeles, în viața tuturor care au trecut prin această transformare. Exact. Asta este și curiozitatea mea, pentru că, uite, de fiecare dată când ajungeți la channeling, ați încercat deja niște lucruri și unii ați ajuns fie din curiozitate, fie că ați încercat tot și n-a funcționat nimic. Exact. Și atunci, întrebarea mea este, cum ai ajuns la channeling? Povestește-ne puțin despre tine. Am ajuns la channeling după ce am mai făcut niște cursuri de dezvoltare personală și eram deja certificată ca și terapeut Theta Healing. Am ajuns printr-o cunoștință, printr-o prietenă care ne-a recomandat atât mie cât și prietenei mele să încercăm aceste ședințe cu tine. Și vreau să-ți spun că a fost ceva ce m-a atras din prima. Nu știam foarte multe detalii pentru că nu apucasem să vorbesc încă cu tine, însă am simțit că este ceva ce îmi doresc și sufletul meu efectiv a știut că aceasta este calea și asta spun și tuturor clienților, oamenilor cu care vorbesc, să-și asculte sufletul. Dacă sufletul spune da, aceea este calea și se simte ușor în corp, așa le spun de fiecare dată, să observe cum se simte în corp, care sunt trăirile și senzațiile, pentru că corpul nu ne minte niciodată. Și așa am simțit și eu. Și am mers mai departe și ne-am cunoscut și am făcut cele 8 ședințe împreună, care au fost transformatoare pentru mine, într-adevăr, acesta este cuvântul.
Am lucrat foarte profund și, ca să spun așa pe scurt, este că mi-am schimbat foarte mult perspectiva despre mine, dar și despre familia mea, pentru că acolo a fost poate cea mai mare suferință și am reușit să aduc perspectiva divină asupra familiei mele și cred că asta a fost cel mai mare, cea mai mare bucurie. Mă bucur să aud asta, pentru că, într-adevăr, elementul comun al acestor ședințe este fie-te împaci cu familia, nu neapărat că ați fi foarte certați, dar pur și simplu începi să vezi într-o altă perspectivă și durerea lor, cum te-au influențat pe tine în viața ta. Și în același timp începi să vezi o nouă perspectivă a vieții tale. Pur și simplu începi să te împaci cu prezentul, cu trecutul, prezentul și viitorul tău și îmi place foarte mult ideea cum tu, de la meseria de medic, ai ajuns să faci tot partea de medicină, ca să zic așa, Da. dar poate mai holistică. Ce anume te-a făcut să te răzgândești, să treci dintr-un punct în celălalt, dar în același timp să ajuți în continuare oamenii? Da, este foarte interesant și, analizându-mi și eu toată această traiectorie și tot acest parcurs, mi-am dat seama că mereu mi-a plăcut să fiu alături de oameni, să fiu lângă ei, să îi aud, să le alin suferința, însă de data asta sunt alături de ei prin terapia holistică, sunt alături de ei ca și coach transpersonal și sunt alături de ei să le susțin spațiul astfel încât să-și vadă măreția, să poată să se conecteze într-adevăr la ei, la sinele lor și la toate acele daruri, cum îmi place să spun, ale sufletului, pentru că toți avem aceste daruri. Important este să le vedem, să dăm la o parte acele straturi de poveri, de suferințe, astfel încât să ne conectăm real la noi, la acea esență divină. Și da, eram, ca să zic, fericită lucrând ca și medic stomatolog, dar nu eram împlinită. Și după câțiva ani mi-am dat seama că nu este suficient, nu este ceea ce îmi doresc pentru mine, nu este ce visam să simt atunci când merg la job. Și acum, făcând această muncă, nici măcar nu pot să o numesc muncă, este practic, da, hai să spunem, meserie. Este o meserie de coach, o meserie în care sunt alături de oameni, sunt alături să îi susțin în călătoria către sufletul lor. Și cum îmi place să spun, susțin ședințe de terapie pentru suflet. Exact. Da. Sunt ședințe în care îți dai voie pur și simplu să te conectezi la tine și eu, ca și ghid, sunt aici doar ca să te susțin, să susțin spațiu și să te las pe tine să îți vezi măreția. Asta mi se pare foarte minunat pentru că, într-adevăr, suntem coach, suntem ghizi, dar nu intervenim și lucrul acesta inclusiv se vede și prin terapiile de channeling, da? Pentru că nu intervenim și lăsăm și personalitatea celuilalt să se desfășoare și subconștientul lui să-l vindece și să-l ghideze mai departe. Exact. Cum ai reușit să-ți transformi experiențele de channeling și cunoștințele într-o carieră de coach transpersonal și cum te-a ajutat acest parcurs să-ți dezvolți propriul stil și abordarea în terapii? Ce am făcut în urma ședințelor individuale cu tine a fost programul de 9 luni în care ne-ai ajutat atât de mult și ne-ai oferit atât de multe instrumente care efectiv ne-au ajutat să ne descoperim și să ne redescoperim, să ne dăm seama cu ce rezonăm, în ce direcție putem să mergem și care este misiunea noastră, într-adevăr, ca și terapeut,
terapeuți, ca și ghizi, ca și coach, fiecare se numește în alt fel. De fapt, eu cred că facem toți același lucru pentru că toți Exact. suntem în această misiune de a ajuta, de a servi, de fapt, de a servi oamenilor, de a fi alături de ei și de a putea să îi susținem în călătoria lor. Și spune. Da. Da, asta mai am să spun că aceste 9 luni pe mine m-au ajutat foarte mult să îmi dau seama care este efectiv direcția, care este parcursul meu mai departe, pentru că am făcut foarte multe formări, iar channeling-ul pe care tu ni l-ai predat, această școală de channeling practic, este așa un pachet complet care cuprinde fel de abordări, de tehnici, de metode care ne-au ajutat la final de zi să ne alegem calea. Mulțumesc și în același timp admir foarte mult că nu te-ai oprit doar la acel pachet de cunoștințe și așa cum ai văzut că ai primit câte puțin din toate la channeling, ți-a stârnit curiozitatea și ai spus că hai să merg mai departe și după aceea chiar am rămas uimită. Ai mers într-un mod foarte plăcut, bineînțeles, pentru că ai mers să studiezi toate acele tehnici ca să vezi exact cu ce se mănâncă, da? Cum poți ajuta și ghida mai departe oamenii prin acele metode. Și da, îmi place foarte mult că ai ajuns astăzi să lucrezi inclusiv ca și coach sistemic și transpersonal și experiențial. Este foarte frumoasă dedicarea ta în acest domeniu al vindecării și pentru simplu fapt că nu te-ai lăsat să spunem, înghițită de partea birocratică a medicinei și ai mers în continuare mai departe ca totuși să-ți îndeplinești menirea și visul. Și aș dori chiar să menționez și partea ta ancestrală, iarăși, dacă ne poți povesti puțin despre originea ta, de fapt, cum ai ajuns tu să fii româncă dintr-un blend așa mai interesant de linii ancestrale, de pe partea părinților. Da. Am ajuns să fiu româncă, să mă nasc în România și să fiu tare și sunt tare mândră de această origine și de faptul că aici ale sufletul meu să se nască. Însă nu pot să uit faptul că tata este din Peru, este într-adevăr cu o linie ancestrală foarte puternică, dacă e să ne gândim pe partea de vindecare, șamanism, de partea de conexiune cu corpul, cu ancestorii și da, este o parte pe care mult timp m-a încurajat să o descoper și să mă duc în acea direcție. În primul rând de a-mi accepta ancestorii și de a-i vedea. Și la fel și mama este născută și ea în România, însă are origini din Ungaria. Și îmi place să spun că aici am pornit alte rădăcini în România alături de soțul meu. Dar, bineînțeles, originea nu ne uităm niciodată, originea părinților noștri, de unde sunt ei și probabil de asta am fost și curioasă să studiez mai multe pe partea de constelații familiale, pe care le-am introdus în sesiunile mele și efectiv aduc foarte, foarte multă vindecare pentru că ne recunoaștem rădăcinile. Noi nu suntem aici întâmplător, nu suntem aici singuri și este important să ne uităm de unde venim și să ne uităm mai departe la familia noastră, la ancestorii noștri și să le putem primi darurile, pentru că doar așa, observându-i și acceptându-i, putem să ne luăm puterea de acolo. Și consider că este cea mai frumoasă metodă de a-i onora, să putem să-i acceptăm, în primul rând, în sufletul nostru.
Nici nu mai știam, nici nu mai știu exact de unde am pornit. Vorbeam de partea, da, mi-am adus aminte acum. Vorbind despre celelalte tehnici, într-adevăr, în urma celor 9 luni, am descoperit foarte multe metode, tehnici, am fost foarte curioasă să merg mai departe, să studiez și să aprofundez și de aceea m-am dus pe partea de constelații familiale și IFS, de terapia părților și consider că este stai un pic, aici m-am pierdut, m-am emoționat foarte tare. M-am emoționat enorm cum vorbeam de familie și de toate cele, deci nu știu ce am pățit. Foarte normal, suntem originale aici. Oh, Doamne! Da, deci wow, super tare m-am emoționat. Dar foarte bine că te-ai emoționat și vreau să-ți mulțumesc că ai explicat foarte frumos partea de rădăcini, partea de familie. Și în același timp vreau să menționez că tatăl lui Marilis are o cafenea, da? Nu? În centru vechi sau unde este în București? Da, este pe Calea Victoriei, numărul 17, la intrarea în centru vechi. Se numește La Luz și acolo practic aveți mâncare cu specific peruan, nu? Da, este foarte bun, pentru că eu am călătorit în Peru și chiar îmi era dor de mâncare de acolo. Și când am ajuns în România și Marilis mi-a spus că tatăl ei are o cafenea deschisă cu elemente culinare din Peru, am zis că gata, acolo sunt. Deci de fiecare dată eu când ajung în București, merg acolo. Ideea care este? Că m-am emoționat și eu foarte mult când te-am văzut alături de tatăl tău, când pregăteai mâncarea specifică sau băuturile specifice din Peru, pe pământ românesc, în timp ce prăjiturile sunt făcute de mama ta. Exact, care și ele sunt cu specific peruan, însă tata spune mereu că le gătește ca și cum ar fi știut deja rețetele respective. Mama negustă niciodată acele prăjituri peruane. Da, e atât de emoționant și atât de frumos, pentru că ai ajuns într-un punct în care ți-ai vindecat atât de mult și de profund rănile vis-a-vis de partea ancestrală și de familie, încât ai ajuns să muncești cu părinții tăi, să muncești în propriu spus, să-i ajuți, să participi pur și simplu la această conexiune de familie, dar și să duci mai departe acest, cum să zic, acest lanț al iubirii în familie. Pur și simplu, cum spunem noi în terapie, la noi se sparge lanțul suferinței. Aici se duce tiparul acela bolnăvicios, care, bineînțeles, noi am profitat de el și am ajuns cu ajutorul lui aici, astăzi, unde ne aflăm acum, fericiți cu noi înșine. Deci, cu alte cuvinte, sincer, eu vă invit, dacă nu vă invită Marilis, la cafeneaua tatălui ei La Luz. Este cu specific peruan și o să aveți acolo ocazia să vedeți ce înseamnă vindecarea în familie, în grup și iubirea. Pe mine, cel puțin, m-a emoționat foarte mult. Cât de frumos ai integrat toate aceste culturi în România și ai ales să spui, da, sunt de peste tot, sunt și româncă și sunt și aia și cealaltă și suntem tot ce avem nevoie să fim ca să fim fericiți. Și asta eu consider că aduce un plus în terapiile cu tine, pentru că ești atât de diversificată și în metoda terapeutică, dar și de empatie, de înțelegere, încât clientul când pleacă de la tine, pleacă zâmbind, într-adevăr, și înțeles pe toate părțile. Da, exact asta vreau să transmit mai departe, că cea mai puternică, cea mai puternică unealta noastră este conectarea cu iubirea. Și să ne aducem aminte mereu că noi suntem iubire și noi suntem bucurie și noi suntem deschidere. Și atunci când ne dăm voie să simțim și să ne conectăm într-adevăr la sinele nostru autentic, la acea energie a jocului, acea energie a iubirii infinite în care totul este absolut minunat exact așa cum este și să vedem
perspectiva divină și să înțelegem lecțiile din spatele situațiilor și evenimentelor pe care le trăim și a relațiilor și a oamenilor care apar în viața noastră, atunci, într-adevăr, vedem cu ochii divinității și putem să ne conectăm cu iubirea. Pentru că noi iubire suntem și iubire ne dăm voie să exprimăm din ce în ce mai mult. Exact, asta așa este. Și, de exemplu, cum te-ai simțit când ai început să ajuți oamenii ca și coach și cum te-ai implicat în călătoria lor de transformare, având în vedere că și tu ai avut și încă ai la rândul tău călătoria ta de transformare? Da. Este poate cea mai împlinitoare senzație atunci la sfârșitul sesiunii când vezi bucuria din ochi. N-ai nevoie de cuvinte, n-ai nevoie de poate de feedback scris sau n-ai nevoie de nimic. Pur și simplu vezi bucuria din ochii omului din fața ta. Și pentru mine este suficient. Și asta mă încarcă și mă face să merg mai departe, știind că fiecare este în procesul lui, exact așa cum ai zis și tu și noi suntem în continuare în proces și vom fi toată viața. Exact, mulțumesc. Asta așa este. Să nu o luăm ca pe o povară, ci pur și simplu ca pe un proces de transformare zilnic. Da. Cum ai ajuns să lucrezi pe partea aceasta de aspecte ale feminității? Ce sfaturi ai pentru cei care doresc să exploreze, să-și exploreze feminitatea sau să-și integreze înțelepciunea ancestrală în viața lor? Da. Această parte a energiei feminine m-a captivat, zic eu, de destul de mult timp. Însă, în mod conștient, am sesizat-o în ultima perioadă și mi-am dat voie să acumulez din ce în ce mai multe informații pe partea aceasta și, bineînțeles, să întruchipez această înțelepciune și să o trăiesc zi de zi. Pentru că, știi și tu, nu putem să dăm mai departe ceva ce nu am experimentat și noi și de aceea m-am și dus în atât de multe direcții, să experimentez eu mai întâi fel de terapii, să văd cum se simte pentru mine, cu ce rezonez, ce este pentru mine și ce vreau să dau într-adevăr mai departe. Partea aceasta a energiei feminine mă fascinează și mă face să fiu din ce în ce mai în contact cu mine, cu corpul meu în primul rând și cu fiecare alegere pe care o fac în fiecare zi și cum aleg să trăiesc viața în fiecare zi. Mă face să fiu mai conștientă și mai prezentă în corp, să fiu conștientă și prezentă de alegerile mele și de tot ce mă înconjoară. Este despre a observa cum gândești, cum te miști, cum îți pregătești mâncarea, cum vorbești, cum te conectezi la elementele naturii, la tot ce ține de spațiu înconjurător. Mă face să fiu foarte prezentă, mă face să fiu foarte conștientă și să onorez foarte mult conexiunea cu Mama Pământ. Pe mine asta m-a ajutat foarte mult. Mereu am fost ghidată să merg în natură și să mă conectez cu acea putere. În același timp, energia feminină, în cazul meu, și cred că este valabil pentru foarte multe persoane, a putut să își facă apariția în momentul în care am înțeles că fără energie masculină nu se poate manifesta energia feminină. Și m-am uitat acolo în acea direcție a energiei masculine, unde nu era complet vindecată. Pentru că, cum știi, putem să acționăm
însă depinde foarte mult de energia din spate. Contează foarte mult care sunt intențiile noastre și contează ca acea parte a energiei masculine să fie vindecată, pentru că nu ne putem forța, nu putem face lucruri de care nu suntem, poate, nu știu, mândre sau poate nu avem anumite limite sau poate nu ne ascultăm. Și atunci când m-am uitat la acea energie masculină și la partea mea care ținea de acțiune, de hotărâre, de a lua decizii, de a face lucrurile pur și simplu să se materializeze, mi-am dat seama că eu îmi negam foarte mult energia masculină și consideram că nu mai vreau să am de-a face cu energia masculină sau aveam anumite convingeri limitative asupra energiei masculine, pentru că lucrând foarte mult ca și stomatolog, am considerat că m-am conectat mai mult cu energia masculină decât cu energia feminină și atunci o respingeam. Și cum este și în constelațiile familiale, orice lucru pe care îl respingem, acela tinde să apară. Pentru că avem nevoie să ne uităm la acele lucruri pe care le respingem și avem nevoie să le integrăm și să le înțelegem, să simtă fiecare parte a noastră că este integrată, că este acceptată, că este văzută. Și atunci m-am uitat pe partea aceasta și am lăsat ușor să se manifeste și energia feminină, pentru că energia feminină poate să se manifeste în momentul în care energia masculină este întruchipată într-un mod sănătos. Foarte bine împachetat, sincer, și foarte frumos spus. Pentru că, da, într-adevăr, noi femeile avem această tendință de a ne pune masca masculinului mai mult decât trebuie și apoi când realizăm asta, ne ducem în extrema cealaltă și o refuzăm, o respingem total, în loc să ne găsim în echilibru. Da, Exact. pentru că într-adevăr, când ești la o muncă sau când ești la volan, da, sau la o muncă ce îți solicită mai multă atenție, avem nevoie să ne punem masca masculină, doar că să nu uităm că suntem și feminine în același timp și să vorbim cu blândețe, să integrăm partea aceasta de blândețe în orice aspect din viața noastră, exact așa cum ai spus, să fie și atent și cum mănânci și cum vorbești, etc. Deci foarte frumos explicat, mulțumesc. Și ce aspecte din terapiile sistemice și feminitate au fost cele mai relevante pentru tine și cum le-ai integrat în coaching-ul tău transpersonal? Am observat că după ce echilibrăm aceste energii și după ce ne uităm la fiecare aspect în parte, ce ține de energia masculină și energia feminină, parcă totul se așează. Din punctul meu de vedere, este un punct de pornire acest echilibru. Pentru că fie că ești femeie, ești bărbat, contează să ne echilibrăm aceste energii și este extrem de important să ne uităm aici. Nu se poate una fără alta, nu se poate să negăm o energie și să o manifestăm doar pe cealaltă. Ele sunt mereu în echilibru. Și am observat că în sesiunea a ajutat foarte mult să ne uităm. Lucrez în special cu femei și a ajutat foarte mult să se uite fiecare femeie în parte la bărbatul său interior și la femeia sa interioară. Și așa s-a adus foarte multă vindecare în interior, în sistem. S-au integrat foarte frumos aceste energii și s-a adus la o anumită conștientizare că este în regulă să manifestăm atât energia feminină cât și energia masculină. Nu le negăm, ci pur și simplu le împreunăm. Foarte frumos spus, pentru că îmi place cum îmbini definiția cu explicația, pentru că, da, într-adevăr, tu, lucrând pe terapiile sistemice, tu mai degrabă aduci părți din suflet masculine și feminine înapoi acasă, decât să te focusezi mai mult pe... Da, te focusezi și pe trauma din spate, dar te focusezi în principiu pe echilibrarea femininului cu masculinul, ceea ce este implicit motoul la Dira România.
echilibrarea dintre cele două energii care sunt absolut esențiale pentru a trăi, nu doar a supraviețui, ca să zic așa. Exact. Și Exact. da, eu pot sincer să spun că te recomand mai departe în acest sens, pentru că se văd rezultatele la tine în viața ta, cum și după ce ai lucrat la tine a intervenit și partea aceasta de nuntă, de ideea de a avea copii, de a avea o pisică, da? De a integra partea de familie în viața ta și Exact, eu sincer exact. chiar pot spune că ești un exemplu pentru tot ceea ce lucrezi, ceea ce spui și ceea ce dai mai departe. Da, da. Pe lângă această echilibrare a masculinului cu femininul, merg foarte mult și aici vin cu un semn de exclamare pe partea de emoții și pe partea de trăire și conștientizare a corpului. Exact așa cum ai spus, nu se poate una fără alta, cum nu se poate fără a înțelege și a observa emoțiile noastre. Și aici vreau să punctez din nou că noi nu suntem emoțiile noastre, noi suntem ființe divine, noi suntem suflete care suntem și trăim această experiență umană în acest corp uman, având aceste emoții. Având emoțiile pe care le experimentăm și le trăim zi de zi, minut de minut poate. Important e să le observăm și să ne readucem aminte cine suntem și să știm că acestea vin tocmai ca să ne aducă niște mesaje, să ne atragă atenția asupra unor circumstanțe poate din viața noastră. Și merg foarte mult pe a simți aceste emoții și a le elibera. A simți cum este corpul, ce senzații ne transmite corpul și de a aduce pace și liniște și ușurare în corp. Da, într-adevăr, tot ceea ce dau mai departe este ceea ce am experimentat și ce am introdus în viața mea. Da, ești într-adevăr un exemplu foarte bun pentru toți chiar, pentru că tu chiar ai explorat, ai adus și ai pus în practică elementele de feminitate în coaching-ul tău și le-ai combinat, da, cu aspecte din vindecarea și din evoluția ta personală. Da. Este foarte interesant și cum îmbini în sesiunile tale channeling-ul? Cum îți explici tu ideea de a canaliza, exact cum ai spus, emoțiile, ideea că suntem persoane divine, cum aduci tu channeling-ul în ședințele tale? Pentru mine, channeling-ul este conectarea la sursă și asta facem de fiecare dată, pentru că toate terapiile, toate sesiunile, workshop-urile, tot ceea ce creezi din această stare de conexiune cu divinitatea, cu sursa, cu sinele, fiecare cum simte și cum consideră de cuvință, pentru că fiecare are altă terminologie. Exact. Da, însă ne referim toți la același lucru. Și mă las foarte mult ghidată de acest proces. De exemplu, în stare de relaxare, când mă aflu, îmi vin foarte multe idei despre programe, meditații, cursuri. Asta văd eu prin channeling, la fel și în sesiuni. Ne conectăm. Bineînțeles, la începutul fiecărei sesiuni are loc o relaxare profundă în care ne dăm voie să lăsăm părți ale ego-ului nostru la o parte și să lăsăm lumina noastră să strălucească din ce în ce mai mult și din această lumină să lucrăm și să aducem integrare. Cum ne spuneai și tu de atât de multe ori, noi nu vindecăm nimic. Noi suntem perfecți exact așa cum suntem
Și ăsta este și scopul în sesiunile mele, să ne dăm seama că suntem perfecți așa cum suntem și să eliberăm tot ce nu ne mai servește, să observăm acele emoții care ne-au ținut în loc, care au fost atașate de noi ca niște poveri și să le observăm, să mergem până la rădăcină, să vindecăm, să aducem conștientizare până în profunzime și apoi să le lăsăm să fie eliberate, pentru că e nevoie doar de o schimbare de perspectivă și de o alegere conștientă că vrem să ne trăim viața într-un mod diferit față de familia noastră, de rudele noastre sau de ce am cunoscut până acum. Perfect spus. Și da, într-adevăr, când suntem în starea de channel, intrăm în acea stare de lumină, de conștientizare că suntem în siguranță și ca terapeuți și inclusiv ca și clienți, nu mai suntem subiectivi. Devenim obiectivi și lăsăm acea lumină să curgă prin noi și să rezolve totul pentru noi. Și atunci apare inclusiv mult mai ușor starea aceasta de conștientizare profundă, de schimbarea perspectivei. Foarte frumos spus. Deci ador interviul cu tine, să știi. Îți mulțumesc tare mult! Ce te-a inspirat să împărtășești experiențele tale și să devii coach transpersonal, care abordează terapiile și sistemice și aspectele puternice ale feminității și ale masculinității deopotrivă? Ce te-a inspirat cel mai mult? De când am descoperit dezvoltarea personală, dar și spirituală, a fost așa ca un drum pe care l-am început și nu am putut să mă mai dau la o parte. A fost ca un roller coaster care nu s-a mai oprit și nu se oprește și sunt în continuare acolo și merg mai departe și este ceva atât de puternic încât mi este foarte greu să explic în cuvinte. Am simțit că aceasta este calea mea. Fără prea multe explicații, am simțit că este pur și simplu drumul meu. Chiar dacă nu a venit atât de ușor, n-a venit atât de repede, este drumul meu și mi-l asum și merg mai departe și iubesc ceea ce fac și abia aștept să împărtășesc cu tine și cu toate proiectele la care lucrez și le fac cu atât de mare drag și cu atât de mare pasiune pentru că îmi doresc să fiu aici, să servesc mai departe, să dau mai departe din ce am fructificat, din ce am învățat, din ce am integrat, din ce rezonează cu mine. Aia e, pentru că, da, într-adevăr, o să ascultați și celelalte podcasturi, inclusiv cel al Lubnei, și Lubna a primit o întrebare de genul acesta, ce anume te-a inspirat, și la fel a spus, siguranța că știu cumva unde merg, mă simt sigură pentru că îmi place și simt că sunt pe drumul care trebuie. Minunea asta o face channeling-ul. Când intri în starea de channel și știi că ești pe drumul cel bun, nu știi cum să explici, nu știi să spui concret ce te inspiră, ci știi pur și simplu că te lași inspirat de acea senzație mai departe, că știi că urmează ceva mai bun, indiferent prin ce urmează să treci ca și transformare, știi că ești pe drumul cel bun pentru că ești susținut și efectiv iubești ceea ce faci fără să-ți dai seama de ce neapărat, pentru că simți că stă în tine acolo de milenii întregi, de un infinit de timp, ca să zic așa. Exact, așa este. E ceva care se cunoaște, se simte atât de familiar. Te ține acolo, te ține în siguranță, indiferent. Că mulți din noi, de câte ori poate n-am vrut să renunțăm, dar era ceva acolo care spunea, mai fă un pas, mai fă încă un pas. Și din acel încă un pas au mai fost încă 100 de pași și am ajuns unde ne-am dorit să fim astăzi și urmează să ajungem și mai departe, să ne descoperim.
e foarte frumos de când începi să te conectezi cu tine, să te uiți așa la tot procesul și să vezi unde ai fost și unde ai ajuns, doar pentru că ai avut acea încredere nevăzută în tine, că nici n-aveai de unde, ziceai că ești paranoia, cine vorbește prin mine, nu? Și îmi Exact, spune, exact. mergi mai departe, chiar dacă totul este ciudat acum. Exact, așa este. Și vreau să-ți mulțumesc, Roxana. Eu ți-am mai spus ție, însă vreau să spun și aici, să ofer acest insight și celorlalți. Tu ești aici să încurajezi atât de multă lume. Și crede-mă că nimeni nu m-a mai încurajat atât de mult și n-a crezut în mine și, bineînțeles, asta e valabil pentru toată lumea, de azi vorbesc despre experiența mea, n-a mai crezut în mine și în abilitățile mele pe partea aceasta terapeutică și pe partea aceasta profesională. Și îți mulțumesc pentru că tu chiar poți să faci, nu știu, omul să aibă încredere în el, într-adevăr, și să meargă mai departe. Mulțumesc, te iubesc și mă închin în fața ta și în fața celorlalți, pentru că eu nu aș fi avut încredere în voi și nu v-aș fi susținut dacă nu aș fi văzut puterea din voi, care efectiv stă acolo și zace acolo și așteaptă mereu să fie văzută. Și, practic, dacă voi nu ați fi fost atât de luminoși, eu nu v-aș fi văzut și nu v-aș fi încurajat. Și, bineînțeles, asta vine și dintr-o dorință a copilului meu interior, pentru că poate nu a fost încurajat sau poate nu a fost încurajat pe atât pe cât și-ar fi dorit și atunci, din acest lips al meu, dau eu mai departe și îi încurajez pe cei din jurul meu, mai ales atunci când văd diamantul din ei. Deci îți mulțumesc că existi și, bineînțeles, știi foarte bine că ceea ce vezi în mine există și în tine. Și se vede foarte clar că ai dus mai departe acest lucru, pentru că și tu încurajezi clienții tăi și tu îi ghidezi și tu crezi mai departe în ei și tu vezi lumina din ei și asta spune foarte mult despre noi ca și grup la Dira România, implicit. Pentru că eu vă recomand pe toți cu mare drag și cu foarte multă bucurie. Este atât de multă iubire aici că ne spunem te iubesc în fiecare zi doar pentru că respirăm unul lângă celălalt. Exact. Exact. Chiar dorim această iubire să se împrăște la toată lumea. Și ca un cuvânt de încheiere, ce recomanda mai departe, în general, pentru cei care ascultă acest podcast? Am încheierea perfectă. Mi-am adus aminte zilele trecute când mi-ai spus să-mi aduc aminte, și asta transmit și mai departe, adu-ți aminte unde erai anul trecut și unde ești acum. Câte lucruri s-au împlinit de anul trecut și, sau poate nu anul trecut, poate acum 2 ani, 3 ani. Câte lucruri din ceea ce faci azi, la un moment dat, doar visai să faci. Da. Se face piele de găină. Deci, efectiv, cât de mult poți să crești în 2 ani? Prima dată când ți se spune, poate, că băi, în 2 ani ai să faci, ai să dregi, ai să combini, ai să citești, ai să înveți și tu spui, băi, dar 2 ani de acum încolo mi se pare o veșnicie. Și uite ce repede au trecut 2 ani și ai ajuns să faci exact ce-ți spune inima. Exact ce-ți cerea inima la început și tu nici nu vedeai că ar fi fost posibil acest lucru. Exact. Așa este. Și ca o a doua încheiere, povestește-ne puțin despre retreat-ul tău din septembrie, nu? Cred că atunci îl organizezi. Ce se întâmplă acolo, despre ce este vorba, când și cum și unde. Este pe 16-17 septembrie. Este un retreat de 24 de ore în care îți oferi 24 de ore de relaxare, de conectare profundă la esența ta divină, feminină. Este un retreat pentru femei și vom avea mai multe workshop-uri în care
te vei redescoperi, îți vei observa, îți vei cunoaște adevăratul potențial, te vei conecta cu mai multe fațete ale feminității și vei elibera tot ce ți-a stat până acum în calea acestor manifestări, în a fi tu, într-adevăr, femeia pe care tu o visezi. Eu chiar vă recomand, mulțumesc, chiar vă recomand să participați la acest retreat de o zi, din cauza că, știți, eu mereu vă vorbesc în general despre, vedeți totuși la ce facilitator mergeți, din ce energie dă acel facilitator. Ei bine, dacă ai nevoie de o energie de feminitate integrată cu masculinitatea, dacă ai nevoie de acest vibe de zeiță, de zână împlinită, da? Chiar, chiar recomand acest retreat. Da? Pentru că la Marilis găsiți aceste aspecte pe care le căutați voi în viața voastră. Mereu lăsați facilitatorul să vă inspire cu povestea lui, pentru că dându-i creierului ideea că, uite, și această persoană a reușit ceea ce îmi doresc eu, creierul te va urmări, da? Va urmări aceste informații și cumva va face să ți le îndeplinească în viața ta, să ți le familiarizeze din ce în ce mai mult. De aceea trageți către facilitatori ce au dorințe asemănătoare de viață, ce au experiențe asemănătoare de viață, pentru că dacă ei au reușit, este dovada clară că și voi puteți reuși. Așa că dacă vă căutați feminitatea, la Marilis o găsiți sigur. Mulțumesc tare mult. Sunt de acord 100% cu ce zici. Într-adevăr, sunt doar dovezi că se poate. Exact. Asta să căutăm, cu asta să hrănim creierul. Și mai ales că la Marilis totul este așa ca într-o pădure cu zâne, unicorn ce cântă la harpă. Este totul magic și frumos, așa că dacă ai o viață cotidiană foarte, cum să zic, dintre aceasta așa grăbită, traumatizantă și ai nevoie de o relaxare de 24 de ore profundă în care să-ți recalibrezi sistemul nervos, mergeți fugind mâncând pământul chiar la acest retreat. Eu mi-aș dori foarte mult să particip, dar exact atunci, pe acele date, cred că o să fie petrecerea de burlăcițe, da? Știți că eu vă susțin, particip la toți. Data viitoare te aștept cu mare drag. Rezolvăm. Te pup, îți mulțumesc. Și eu te pup. Și eu îți mulțumesc tare. A fost minunat și îți mulțumesc pentru acest spațiu creat de siguranță și de iubire. Cu drag, te iubesc și vă iubesc și fără tine și fără voi acest spațiu nu ar exista. Niciodată un lider nu poate fi lider dacă nu are colegii săi alături cu care să se susțină întocmai pentru a îndeplini un vis comun și un cel comun. Așa că îți mulțumesc, te iubesc și îți sunt recunoscătoare pentru toate oglindirile. Îți mulțumesc tare mult, te îmbrățișez. Pupici! Pupici!